would love you. Sunt zeci de mii de persoane care te pot iubi pe tine. You don't understand love if that's what you think. Nu înțelegi dragostea dacă ai în minte. Tens of thousands of people who could fall in love with you and you could fall in love with them. Sunt zeci de mii de persoane de care te poți îndrăgosti și care se pot îndrăgosti de tine. When dealing with the issue of marriage, când vorbim despre căsătorie, despre subiectul căsătoriei, the biggest account in the Bible is from the Apostle Paul. Cea mai mare porțiune din Biblie despre care se ocupă despre aceasta este porțiunea în care Apostolul Pavel vorbește. And Paul talks about you making a choice, you know. Iar Pavel spune că trebuie să faci o alegere. So the world wants you to think it's all about finding this one person, and that's nonsense. Iar lumea vrea ca tu să te gândești că trebuie să găsești persoana aceea potrivită destinată ție. And then you're supposed to fall in love and put your hope in each other. Și să te îndrăgostești de ea și apoi să spui speranța în ea. But God would approach you in a completely opposite way. Dar Dumnezeu vine la tine într-un mod complet opus. And that's it. He would say to you, iar El îți va spune, do what Adam didn't do. Fă ceea ce Adam a eșuat să facă. Instead of concentrating on finding the right person, în loc să te concentrezi în a găsi persoana potrivită, you need to concentrate on you yourself becoming the right person. Trebuie să te concentrezi la tine însuți ca să devii persoana potrivită. If you come to our church in Glasgow, dacă vii la biserica noastră din Glasgow, you will find a lot of very busy young people. Ai să găsești foarte mulți tineri ocupați. Because they know that. Pentru că ei știu asta. They're dedicated to do the right thing. Ei sunt dedicați să facă lucrul corect, ceea ce trebuie să facă. It's just turning their head towards God. Ei își întorc fața către Dumnezeu. So that their hope is in God. De aceea speranța lor este la Dumnezeu. And as soon as someone is ready, if they are destined to marry, and not everybody is. Și dacă ei sunt destinați ca să se căsătorească, atunci când doresc să se căsătorească, nu toți sunt destinați ca să se căsătorească. You know the first question you should ask yourself? Știți care este prima întrebare pe care ar trebui să o pui? The first question is not who should I marry? Prima întrebare nu este cu cine ar trebui să mă căsătoresc. The first question is, ci prima întrebare este, should I get married at all? Ar trebui să mă căsătoresc? And there's a big presumption. Și este o mare presupunere in most people that automatically they should marry, and that's not even scriptural. Că marea majoritate a oamenilor ar trebui să se căsătorească și asta este scriptural. So let's start right at the beginning. Și haideți să începem chiar de la început. In Genesis. În Geneza. And see where the first relationship went wrong. Când prima relație a început să meargă greșit. And then that can start us preparing ourselves. Și începe să ne pregătească pe noi to be ready for what God would have for us. Pentru a fi gata pentru ceea ce Dumnezeu are pentru noi. Let me explain that a little bit more. Haideți să vă explic puțin. Now, you're the men. Let me talk to the men. Am să vorbesc bărbaților. I'm talking from the scriptures, if you like, as a pastor. Am să vorbesc în mod scriptural, ca și păstor. And I want to use the term man of God. Și am să folosesc omul, bărbatul lui Dumnezeu, omul lui Dumnezeu. Nobody was born a man of God. Nimeni nu s-a născut omul lui Dumnezeu. You become a man of God. Ci ai devenit omul lui Dumnezeu. You were born male. Ai fost născut ca și bărbat. But in terms of scripture, in terms of how God sees it, not all males are men. Și în termenii scripturii, nu toți masculii sunt bărbați. And the first, we're talking about becoming the right person, man. Și acum vorbim despre a găsi persoana potrivită. The first hood, if you like, is malehood. You're born into that. Primul lucru este te-ai născut ca și parte masculină. And that's just a gender, a sex, male and female. Și ăsta este doar un gen, feminin sau masculin. The second hood, al doilea, is boyhood. Este partea în care ești băiat. And that's maybe from, 7 years old to 50 maybe. De la 7 până pe la 15. Some men get stuck in boyhood. Mulți au rămas acolo. But they shouldn't. N-ar fi trebuit să rămână. Do you know what boys do? Și ce fac băieții? They play Xbox.
Se joacă pe computer. PS3, Wii. You know, right? Yes, right. Boys get stuck with games. Sunt blocați în jocuri. Now the trouble is, if you, listen girls. Ascultați, fetelor. If you marry a boy. Dacă te-ai căsătorit cu un băiețaș. You're going to get a few games. Ai ceva jocuri, parte de ceva jocuri. What do I mean by that? Ce vreau să spun prin aceasta? I mean little boys, when they're in a bad mood, they run away, they hide. Vedeți, copiii, băieții când sunt mici, se ascund. And behave like children. Și se poartă ca și copii. How do I know that? De unde știu asta? Because I've done it. Pentru că am făcut-o și eu. Been there, done that. Când eram la vârsta aceea, am făcut-o. So boyhood is fine because there's a time in life to enjoy your childhood. Perioada aceasta copilăriei, când sunt băieți, este frumoasă. But man, if you're going to become the right person, dar dacă tu vrei să devii persoana potrivită, you're going to have to move on into manhood, and that is a matter of choice, not birth. Trebuie să devii bărbat și aceasta este o alegere, nu este ceea ce primești la naștere. You were born male. Te-ai născut bărbat. That means nothing. De sex masculin, ceea ce nu înseamnă nimic. We need to become men. Trebuie să devii bărbat. And manhood is a great phase, a great thing, to grow into. It's this. It's what God's looking for from us. Și a fi bărbat este ceea ce caută Dumnezeu, așteaptă de la noi. Husbandhood is the next one. Iar următoarea este soțul. And again, we deal with a lot of married couples. Vedeți, ne ocupăm de foarte multe cupluri de oameni căsătoriți. And I've had to take quite a few. Are you single? Yeah. Okay, good. That's not your wife, no? No. Okay. You like her? Okay. Can you get a phone number, please? Okay. You got it, okay. Hey, Am chemat-o dacă o place, dacă I have had to deal with some married men. Și a trebuit să mă ocup de oameni căsătoriți, bărbați, and explain to them the difference between manhood and husbandhood. Și să le explic diferența dintre a fi bărbat și a fi soț. Let's say they're married. Să presupunem că sunt căsătoriți. And the man will say, I'm her husband. Și bărbatul să spună, eu sunt soțul ei. And I will say, no, you're not. Și eu să-i spun, nu ești. No, you're not. Nu ești. Do you know what you are? Știi ce ești tu? You are a married man. Tu ești un om căsătorit. But that doesn't mean you're a husband. Dar asta nu înseamnă că ești soț. Because a husband's a very different thing. Pentru că a fi soț înseamnă altceva. Mult mai mult. And all the married women said, și toate femeile maritate spun amin. You are a married man. Ești un bărbat căsătorit. But a married man doesn't make you a husband any more than being born male makes you a man. Dar vedeți, a fi căsătorit nu te face nimic special. Dacă